Pacea Domnului Iisus Hristos tuturor! Mulțumim oaspeților, mulțumim celor ce sunt împreună cu noi, mulțumim în mod special că Domnul ne-a promis că este marele oaspete. Vreau să vă citesc un text pentru început și apoi să-mi spuneți dumneavoastră când s-a împlinit textul acesta. E vorba de Exodul 33, versetul 19. Domnul a răspuns: voi face să treacă pe dinaintea ta toată frumusețea mea și voi chema numele Domnului înaintea ta. Eu mă îndur de cine vreau să mă îndur și am milă de cine vreau să am milă. Sigur, s-a întâmplat imediat că Domnul, într-adevăr, l-a invitat pe Moise la o întâlnire tete-a-tete cu el. Dar a fost o tipologie care bătea spre mai departe. Când s-a împlinit acel mai departe? Voi trece pe dinaintea ta toată frumusețea mea. Dragii mei, când a venit Iisus Hristos aici din Betleem și până la înălțare, n-a fost nimic altceva decât o permanentă revelație a frumuseții lui Dumnezeu între noi oamenii. Sunt multe lucruri pe care Dumnezeu ni le-a dat ca binecuvântare. Printre ele este și frumusețea. Rostul frumuseții, vi l-ați pus vreodată? Doamne, ce rost are frumusețea? Mi-aduc aminte pentru prima dată când am plecat din România, eu. Și m-am dus în țările vecine, până în Germania. Și când am văzut că muchia la blocuri e dreaptă. La noi mai toate blocurile erau mai neterminate, așa erau cum se putea. Când am văzut că e frumos, pentru prima dată mi-am dat seama de chemarea extraordinară a frumosului pe care o face inimii omenești. Evident, când te întâlnești cu cel care ți este alesul inimii tale și îl descoperi frumos, este o chemare irezistibilă pe care o face la inima ta și nimic nu poate fi mai puternic decât această chemare. Vorbește Domnul către Moise și îi spune: voi face să treacă pe dinaintea ta toată frumusețea mea. Și s-a îndrăgostit Moise de Dumnezeu ca de nimeni altul. Este Sfânta Cină o sărbătoare a frumosului? A frumosului răstignit? Că noi am răstignit frumosul. E ca și cum nu ne-ar fi trebuit sau nu ne-ar fi plăcut. Cam așa a fost. Și am avut frumosul pe cruce, bătut în cuie, stigmatizat, zdrobit. Niciodată urâtul n-a fost zdrobit pe pământul acesta. Niciodată urâtul n-a fost pus pe cruce pe pământul acesta. Dar frumosul da. Și mă întreb din adâncuri: Doamne, ce-i cu noi? În ultima săptămână dinaintea Paștelor, lumea se împărțise în două. Unii îl iubeau până nu știau ce să mai facă. Vă aduceți aminte de femeia aceea care a luat un litru
de mir și l-a adus și l-a spart la picioarele Domnului Iisus Hristos. Vă amintiți? Nu mă interesează numele femeii, dar cu un litru de mir, ce să spun, parfumezi câți oameni? Și tu iei un litru de mir și îl dai unui singur om să-l parfumezi? Nu! Dar atunci ce să faci? Nu știu. Repet, unii îl iubeau până nu știau ce să mai facă pentru el. Alții îl urau de nu-l mai puteau suporta pe pământ. Îl vor mai suporta o săptămână și atât. După o săptămână vor striga, ia de pe pământ un astfel de om. De flori, vă aduceți aminte ziua de flori când cade întotdeauna? Duminică în săptămâna aia. De flori, unii îl încoronau ca Mesia al lor. Adică așteptau de atâta vreme un Mesia și nu venise și în sfârșit ei au hotărât toți, ăsta este Mesia al nostru. Noi ne trebuie un astfel de om, îl vrem pe astfel de om. Unii îl coronau pe Iisus ca Mesia, alții îi împleteau în taină coroană de spini. După două zile, după florii, unii, dați-mi voie să pun la plural, că poate or mai fi și astăzi unii care vor să facă asta. Unii îi spălau picioarele cu lacrimi după două zile. Alții, mai degrabă, n-ar fi luat paștele decât să-și pună ștergarul. Vă aduceți aminte? Vă aduceți aminte de Maria care plângea și lacrimile îi cădeau mai prețioase decât mirul? Apoi cu părul ei. De ce? Nu știu. Dar nu există dovadă de iubire mai mare în toată istoria. Nu găsesc, nu știu. N-a fost un om să inventeze ceva mai dramatic, mai frumos decât momentul acela. Nu, n-a existat o creație mai autentică. Și apoi puneți față în față cu Maria pe cei 12 ucenici care stăteau în camera de sus și pentru nimic în lume nu și-ar fi încins ștergarul. Pentru nimic în lume. În timp ce citesc lucrurile astea și mi-aduc aminte de ele, încerc să mă așez în ce categorie sunt. Încerc să descoper unde mă aflu. Unii spuneau în săptămâna aceea că sunt gata să-și dea viața pentru el. Alții întingeau un blid cu el, plănuind să-l trădeze. Vă amintiți de Petru, care zicea, îmi dau viața pentru tine, și de Iuda, care a întins în blidul de Paște. Unii îl căutau și mort, zicând că e al lor. Vă duceți aminte de Maria în duminica aceea învierii? Femeie, ce cauți? Îl caut. Că l-au luat pe cine? Pe Domnul meu. Și nu știu unde l-au pus. Și mort era Domnul ei. Alții plăteau oricât, numai să nu mai audă de el. În dimineața aceleași zile,
marii preoți au chemat pe ostași care fuseseră martori la înviere și le-au dat nu bani, pungi cu bani. Ceea ce înseamnă mulți, oricât, nu mai tăceți, nu ne mai spuneți de el. Și în timp ce soldații tăceau, alții spuneau, Domnul meu unde e? Unde l-ați pus? Pentru unii, Domnul Iisus era cel mai frumos dintre oameni, scrie Psalmul 45. Cel mai frumos dintre oameni. Pentru alții, era o grozăvie, o topenie. Fiți atenți, Psalmul 10 cu 29, nu, Proverbe 10 cu 29, este un text care mi-a atras atenția de multă vreme și poate că putem înțelege ceva. Calea Domnului este un zid de apărare pentru cel nevinovat, dar este o topenie pentru cei ce fac răul. Deci, neprihănirea este o topenie. Ce înseamnă o topenie? Poftiți? Te topește ca în prezența unui foc. O grozăvenie, ceva teribil. Ce anume? Neprihănire. Se împărțea lumea în două. Tâlharul. Doamne, crucificat între pământ și cer, cu dureri teribile, își sprijinea corpul în răni deschise. Piroanele, cuiele acelea, trecuseră prin centrii nervoși ai palmelor, care nu făceau altceva decât făceau durerea insuportabilă. Loveau cortexul cu o presiune indescriptibilă. Și în timp ce era între pământ și cer, începe să vorbească că în momentele astea nu poți vorbi. Ați văzut vreun om în chinuri care să vorbească? Ați văzut măcar cum vorbește? Dacă vorbește, dacă spune trei vorbe. Și omul ăsta, tâlharul, începe să vorbească de cer. Începe să vorbească despre împărăția lui Iisus Hristos. Începe să vorbească despre revenirea sa. Din ce cauză? Pentru că era răstignit împreună cu Hristos. Pentru că Hristos era acolo. Și pentru că Hristos era acolo, eu nu știu cum poate omul ăsta, în loc să se vaete de rănile lui, de fiecare respirație care era insuportabilă, care era insuficientă, moartea cea mai groaznică pe care o inventaseră până atunci, în loc să se întâmple așa, omul ăsta zice, Doamne, adu-ți aminte de mine când vei veni în împărăția ta. Vorbește de neuitarea lui Dumnezeu. Adică, sunt așa de mic, Doamne, în ziua aceea Tu te vei ocupa de lucruri așa de mari, vei lua la cer pe sfinții Tăi, vei lua la cer pe oameni extraordinari din această istorie. Vei opri pământul acesta și le vei face din nou, vei avea atât de multă treabă. Te vei ocupa și de mine? De mine? Eu cine sunt eu? Tâlharul de pe cruce. Te vei ocupa și de mine? Doamne, ai grijă să nu uiți un vierme ca mine. Ai grijă să nu uiți un tâlhar ca mine. Și vorbește despre neuitarea lui Dumnezeu. Se întâlnise cu Domnul Iisus Hristos în locul cel mai prost posibil. La cruce, pe cruce. Nu există un loc mai nenorocit ca locul acesta. Este cel mai prost loc să faci cunoștință cu Iisus, să stai de vorbă cu Iisus.
locul cel mai prost ca Domnul Iisus Hristos să se ocupe de alții. Și să crezi că în durerile acelea Domnul Iisus Hristos s-ar putea ocupa de tine. Dar vreau să vă spun un lucru. Dacă Domnul Iisus Hristos s-a ocupat pe cruce de un tâlhar, atunci vreau să vă dau asigurarea aceasta că cu siguranță Domnul Iisus Hristos se va ocupa de mine și de tine acum când stă la dreapta Tatălui. Cu siguranță. Și în timp ce se întâlnea cu Domnul Iisus Hristos în locul cel mai nepotrivit, cel mai prost, totuși el a văzut acolo pe cruce toată frumusețea lui Iisus Hristos. Cum e posibil? Cum e posibil? Mă întorc puțin la Maria, femeia care plânsese de bucurie cu o săptămână mai devreme, când îi dăruise mirul, care lunsese pe Domnul Iisus ca Domn al ei. Că asta a făcuse. Nu știu dacă îi dăduse mirul cu alt rost decât să-l ungă ca Domn al ei. E mare lucru dacă ți l-ai așezat pe Iisus Hristos ca Domn în viața ta sau nu. E mare lucru dacă pentru El ai plâns, dacă i-ai dat tot ceea ce aveai mai de preț. E mare lucru dacă ai făcut lucrul ăsta. În dimineața aceea de duminică, după o săptămână, când Iisus Hristos murise, murise vinerea. Sâmbătă, după lege s-au dus, s-au închinat. Duminică, la răsăritul soarelui, femeia asta n-a mai putut să stea acasă și a plecat să-l caute. A găsit mormântul gol și au zis, l-au luat pe Domnul meu. S-a întâlnit cu o siluetă vagă în grădină, nu pentru că silueta ar fi fost vagă, ci pentru că ea, din cauza lacrimilor, nu vedea bine. Se întoarce și spune grădinarului, credea că e grădinarul, l-au luat pe Domnul meu. Știți ce înseamnă să rostești cuvintele astea? Domnul meu, după ce Domnul tău fusese condamnat ca și inamic al națiunii întregi, toată națiunea îl răstignise. Toată națiunea îl condamnase. Și în timp ce toată națiunea spunea că este condamnat, tu să spui, e Domnul meu, vă puteți imagina? Pentru vorbele astea, Petru trădase. De frică să spună Domnul meu, într-o situație în care el credea că dacă spune Domnul meu, îl vor lua și pe el și îl vor pune alături de Domnul Iisus Hristos, din cauza asta Petru trădase. Spuse, nu-l cunosc. Maria rostește cuvintele astea fără probleme. Într-o dedicare extraordinară. Este singurul om care nu-i pasă de nimic pe pământul ăsta decât că Iisus e Domnul ei. Atât. Restul nu mai contează. Pentru vorbele astea, ucenicii stăteau în camera de sus cu ușile cum? Zăvorâte. Ca nu cumva să știe lumea că Iisus Hristos este Domnul lor, pentru că stăteau cu ușile zăvorite. Din ce cauză? Scrie acolo mai departe. De frica iudeilor. De frică. Pentru vorbele astea, Toma, căruia noi îi zicem necredinciosul, n-a mai venit la biserică. Și a stat acasă.
N-a vrut să spună domnul meu. Și a stat acasă. Poate că și unii dintre noi stăm acasă. Poate că și unii dintre noi avem probleme. Din cauza că n-a rostit aceste vorbe, adică domnul meu, când se întâlnește după răstignire, prima dată Domnul Iisus Hristos cu Petru, îl întreabă: Petre, mă iubești? Să fie limpede, dacă nu spui domnul meu, următoarea întrebare în termen de motivație: dar mă iubești? Și poate că spui da, dar întrebarea este: păi cum mă iubești dacă nu spui domnul meu? Pentru că n-a spus cuvintele astea vreme îndelungată, Domnul se întâlnește cu Toma în mod expres și își întinde palmele în fața lui și spune: Toma, tu ești mai pragmatic, ești mai agnostic, tu vrei să pipăi, să vezi, ca toți agnosticii din zilele noastre de astăzi, care nu vor să cunoască, dar vor să experimenteze, nu studiază ca să afle, dar vor să se întâlnească cu dovezi care să le șocheze mintea și gândirea. Și tocmai era cam ceva de felul ăsta, nu fusese la biserică în ultima vreme și când totuși vine la biserică, Mântuitorul iese înaintea lui cu palmele întinse și spune: pune degetul tău, Tom. Pune degetul tău. Și cel ce nu putuse să spună domnul meu cade în genunchi înaintea lui Iisus Hristos și vă aduceți aminte? Domnul meu și Dumnezeul meu. Până nu vom ajunge la această experiență fundamentală în viața noastră, nu vom înțelege frumusețea și iubirea. Nu vom înțelege rostul vieții pe care o trăim. Nu vom înțelege nimic. Nu vom înțelege valorile care sunt în jurul nostru și nici în noi înșine. Pentru că fără Iisus Hristos, universul e gol. Ucenicii în camera de sus, cu ușile zăvorâte, din cauza ușii zăvorâte, Domnul zice: eu stau la ușă și bat. Dacă aude cineva glasul meu și deschide ușa, voi intra la el, voi cina cu el și el cu mine. De ce nu deschidem? De ce nu deschidem? Cel ce bate la ușă este El. Și de ce nu deschidem? Unora dintre noi le este frică că cel ce bate la ușă e omul durerii, obișnuit cu suferința, așa de disprețuit că ți-ntorceai fața de la El. Și ne e teamă că va intra disprețuitul înăuntru. Va intra omul durerii înăuntru. Și dacă va intra înăuntru, ce? E simplu. Ne va strica masa. Ne va strica atmosfera. Foarte mulți dintre noi avem impresia că e mai frumos la masă fără El decât să-i inviți la masă pe cel crucificat. Nu-i așa? Creștinismul uneori pare posomorât. Creștinismul uneori pare neatractiv. Crucea
în mijlocul unei existențe, face ca să nu mai vezi frumosul. Așa-i? Aș vrea să vă întreb, ce rost a avut întunericul de la cruce? Taina întunericului. Matei 27:45. De la ceasul al șaselea până la ceasul al nouălea s-a făcut întuneric. Cât timp? 3 ore. Când s-a ridicat întunericul? Poftiți? Bun. Dar care a fost semnalul de ridicare al întunericului? După ce Iisus Hristos a strigat, s-a sfârșit. De când o fi început? Vă rog să observați că cele mai urâte momente ale răstignirii Domnului Iisus Hristos au fost ascunse de Dumnezeu pentru ca omul să nu vadă fața crucificată, ci să rămână în mintea și în memoria lui fața frumoasă a celui ce cheamă, ce invită. Fața răstignită a rămas în inima Tatălui, acolo ascunsă în întuneric, a luat-o Tatăl și Dumnezeu cu sine. Tatăl a știut exact ce înseamnă să-ți întorci fața de la El, de la Domnul Iisus Hristos. A știut exact. Pentru că târziu de tot, Domnul Iisus Hristos a strigat, Eli, Eli, la masa Bactanii, adică Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Dar noi ca oameni, noi n-am fost acolo. Întunericul a pus o pauză vis-a-vis de urâtul crucificării și ne-a lăsat cu caracterul frumos al Domnului Iisus Hristos. Ne-a dat nouă frumosul, gloria și biruința în timp ce Tatăl a reținut pentru sine durerea crucii. Uite, uite ce a rămas. Faptele Apostolilor, capitolul 10. Uite ce a rămas. Vorbește Petru. Petru, cel ce nu reușise să spună Domnul meu și Dumnezeul meu. Petru, care primise întrebările acelea, Petre, mă iubești? Petru, care a plâns o noapte întreagă cu amar într-o zonă a pocăinței pe care unii oameni o percep ca fiind prea dură, dar care pentru Petru a fost momentul refacerii lui. Momentul refacerii. După noaptea aceea a putut să zică, Doamne, pe toate le știi. Știi că te iubesc. Auziți ce zice el? Versetul 37, mai departe. Știți vorba făcută prin toată Iudeia, începând din Galileea, în urma botezului propovăduit de Ioan, cum Dumnezeu a uns cu Duhul Sfânt și cu putere pe Iisus din Nazaret, care umbla din loc în loc, făcea bine, vindeca pe toți cei ce erau apăsați de diavolul și Dumnezeu era cu el. Ce e asta? Frumusețea lui. Voi face să treacă pe dinaintea ta toată frumusețea mea. Și Petru vorbește despre asta. Mergea din loc în loc, făcea bine, vindeca pe toți cei ce erau apăsați. Era uns cu Duhul Sfânt și cu putere și Dumnezeu era cu el. Frumos! Asta rămâne în mintea lui Petru. Nu rămâne zona de cruce, zona de durere. Nu rămâne răstignitul schimonosit, așa cum l-a schimonosit crucea pe Domnul Iisus Hristos. Nu rămâne asta. Zice mai departe, noi suntem martori a tot ceea ce a făcut el în țara iudeilor și în Ierusalim. Ei l-au omorât alternându-l pe lemn, dar Dumnezeu l-a înviat a treia zi și a îngăduit să se arate nu la tot norodul, ci nouă
martorilor aleși mai dinaintea de Dumnezeu, care am mâncat și am băut împreună cu el după ce a înviat din morți. Petru rămâne în mintea sa cu cina nu dinainte, ci de după înviere. Gloria puternică a lui Petru pe care a primit-o el este gloria în care el se întâlnește cu Domnul Iisus Hristos și parcă după înviere pornește o altă viață, un nou capitol extraordinar. Aș vrea să închei această pregătire sufletească a noastră, cei care de asemenea mâncăm cu Iisus Hristos și bem împreună cu el când? Poftiți? După înviere. Noi suntem chemați să mâncăm și să bem cu Iisus Hristos după înviere, acum. Dar dincolo de asta, aș vrea să observați un lucru și anume, Iisus Hristos nu s-a arătat la oricine. Nu s-a arătat la tot norodul și mă întreb, de ce? Frații mei, dacă eu aș fi fost în locul Domnului Iisus Hristos, scopul meu ar fi fost să le demonstrez tuturor că eu sunt cine? Mesia, Dumnezeu. Și atunci cui m-aș fi arătat ca să-i conving? Poftiți? M-aș fi arătat la toți aceia care n-au crezut și aș fi folosit momentul ăsta post-înviere ca o dovadă extraordinară a faptului că uite că e... ăsta este adevărul. Nu-i așa logic? Doamne, dacă chiar vrei să-i atragi la tine, să-i pocăiești la tine pe toți, să te urmeze toți, de ce nu te-ai arătat la aia care nu cred? De ce nu te-ai arătat la tot norodul? De ce n-ai ieșit pe stradă să te vadă toți? De ce? Și textul spune, nu, s-a arătat nouă martorilor lui. Păi de ce vouă, că voi și așa știați? Doamne, cât de prețioasă e biserica lui Iisus Hristos pentru Iisus Hristos. Cât de prețios ești tu care ai făcut legământ cu el. Cât de prețios ești. Câte lucruri a făcut pentru tine și va mai face pentru tine pentru ca să știi că ești al lui. Pentru ca să știi că împărăția lui nu este undeva în afară, dincolo de gard, pe stradă, la oricine. Nu, ci împărăția ta este aici, este cu tine și începe cu tine. Considerați-vă iubiți, considerați-vă excepționali, considerați-vă oamenii lui pentru care el face toate lucrurile. Considerați-vă că el a lăsat pâinea și vinul pentru tine, pentru ca să intri în categoria aceasta despre care spune am mâncat și am băut împreună cu el după ce a înviat el din morți. Apoi versetul 42 spune că după ce ai făcut lucrurile astea și te-ai simțit privilegiat, ridică-te de pe scaun în numele lui Iisus Hristos. Pentru că el ți-a poruncit să propovăduiești norodului și să mărturisești că el a fost rânduit de Dumnezeu, judecătorul tuturor acelor vii și acelor morți. Nu rămâne pe scaun. Nu rămâne în acest soi de cutie existențială în care tu ești mulțumit că ești prețuit. Ridică-te și întinde mâna către aceia care vor să mănânce mai departe și să bea cu Iisus Hristos. Amin. Amin. Iubită biserică, pentru momentele care vor urma, momente de legământ și de părtășie cu Iisus Hristos, aș dori să vă invit să ne ridicăm pe picioare. Eu mă voi pleca pe genunchi și împreună vă invit să ne rugăm să-i mulțumim pentru frumosul pe care ni l-a pus în suflet.
Tatăl nostru, în numele scump al Domnului Iisus Hristos, îți mulțumim, Doamne, pentru că ai înscris prin Domnul Iisus Hristos o altă istorie în lumea aceasta. Pentru că ai înscris în lumea asta o altă realitate și că mântuirea Domnului Iisus Hristos confruntă în singurarea acestei lumi cu toată împărăția Lui. Ca păcătoși mântuiți și iertați, venim înaintea Ta să-ți mulțumim pentru crucea Ta, pentru jertfa Domnului Iisus, pentru sângele și pentru trupul Său. Și te rog acum să faci ca să pregătești biserica aceasta pentru momentul împărtășirii cu Tine, cu dragostea Ta, cu frumosul Tău și cu binecuvântările Tale. Dă la o parte împietrirea inimii noastre, Părinte. Dă la o parte, te rog, lipsa noastră de iubire. Ajută-ne să întindem mâna către toți aceia care sunt departe de noi și departe de Tine. Și în momentul ăsta, mărturia despre iubirea Ta să fie mărturia cea mai puternică a acestei biserici. În numele Domnului Iisus, pregătește-ne și fă-ne compatibil, Doamne, cu Tine și cu iubirea Ta. Amin.